Ce procent din reușita sportivului se datorează antrenorului? Este o întrebare destul de dificilă. Din punctul meu de vedere, aș zice 50-50, pentru că în timpul antrenamentelor există o lozincă pe care trebuie să o respecte atât jucătorul, și este o cerință a antrenorului la urmă, și spune să dai 100% în timpul antrenamentelor la exercițiile pe care le faci și așa vei juca și pe urmă în realitate, când joci meciuri în cadrul unei competiții. Adică, da? Și asta se cere la antrenament. Dacă tu la antrenament nu ești concentrat la exercițiile pe care le faci, atunci deja treaba este pierdută. Pentru că la fiecare antrenament, eu, de exemplu, atrag atenția jucătorilor să înțeleagă exercițiul. Ăsta e primul lucru care trebuie să-l înțelegi. Pentru că sunt foarte mulți jucători care de ani de zile, de exemplu, fac stop cu deplasare și iau mingea tot de la nivelul ăla după 5 ani. Deci nu există performanță și nu există, cum să vă spun, un fel de progres, nu? Deci trebuie să înțelegi, trebuie să faci. Ce trebuie să faci? Antrenorii coreeni ăștia au spus întotdeauna, primul lucru care trebuie un jucător să-l înțeleagă este de ce trebuie să facă treaba asta. Și tu, ca antrenor, trebuie să spui. Și asta mi-a plăcut la el întotdeauna. Pentru că sunt unii antrenori care spun, domnule, asta trebuie să faci așa. El spune altfel. Asta se poate face și așa. Da? Și asta este o mare diferență. Deci, la nivel mondial, de exemplu, un directorul Academiei Mondiale de Badminton, Gunther Huber, mă rog, a fost, nu mai este acum, a spus următorul lucru. Pe mine nu mă interesează cum lovește jucătorul ăla, deci tehnica de lovire. Pe mine mă interesează unde plasează mingea jucătorul respectiv, pentru că ăsta va da rezultatul. Un lucru pe care, într-adevăr, realitatea asta este, da? Dar, bineînțeles că este bine să aibă și o tehnică corespunzătoare și tactic să joace la fel de bine, da? Dar, așa cum v-am mai spus, la ora actuală, cum lovește un jucător backhand-ul, forehand-ul sau nu știu ce, stop la fileu, astea sunt diferite, da? Unii fac într-un fel, alții în altă. Cel mai important lucru este rezultatul. Reușita sportivului se datorează atât ție, adică sportivului, cât și antrenorului. Așa cum ai zis și tu, trebuie să fii 100% la antrenament acolo. De multe ori și la cei mici și la cei mai mari le spun, vă rog, când vi se explică un exercițiu, să fiți aici cu capul, adică să conștientizați fiecare lucru sau fiecare moment în care vă este explicat ceva, nu să vă gândiți la temele de acasă, la ăia mici la desene animate sau wow, termin antrenamentul, mă așteaptă mama cu o ciocolată sau ce bună să fie zacusca de după antrenament, pentru că este foarte important să fii acolo, să conștientizezi, să știi ce faci, deci să fii 100% acolo. E adevărat că ai și probleme acasă, acum depinde de capacitatea fiecăruia de a cum să zic, a pune punct. Am terminat cu temele sau nu le-am terminat, acum sunt la antrenament, sunt 100% la antrenament. Când mă duc acasă, sunt din nou 100% la teme. Și dacă ești de multe ori când el le explică un exercițiu, suntem amândoi în sală, când toți sportivii se uită la el, eu sunt cea care mă uit la sportiv și să văd fiecare dacă este acolo sau nu este acolo. Și atunci vezi pe 2-3 care sunt ochi și urechi, alții doi care își aruncă o cheadă, se înghiontesc sau mai fac glume, altul care își leagă șiretul și se uită pe pereți și în funcție de cum îi simt acolo, îmi dau seama care este 100% acolo, care este 80%, care este 50%. Și atunci le explicăm întotdeauna că acei 20% sau 40% cât tu nu ai fost acolo la antrenament se adună și toate alea se scadă din 100% antrenamente câte le-am avut. Și bineînțeles, și tu ca antrenor trebuie să le dai sfaturi O altă pe care le problemă, sfaturi, adică mă refer strategie, tehnică, tactică, ca să știe ce au de făcut în teren, adică și tu la rândul tău să fii pregătit ca antrenor, nu să
vorbește doar cum îl vezi pe unul sau pe altul. Deși meseria se fură. De foarte multe ori când mergem la campionate europene sau și la competiții internaționale, când vezi anumite lucruri noi, chiar unii sportivi au această capacitate de a învăța din loviturile celorlalți. După ce vin de la o competiție, vin la sală și încearcă tot felul de lovituri pe care le-au văzut acolo. Merg în tabere de pregătire și când vin înapoi încearcă anumite lucruri pe care le-au văzut acolo, fără ca să le spunem noi ca antrenori. Noi, la rândul nostru, ca antrenori, ne-am tot specializat. Am urmat diferite cursuri de tot felul. Deci este o conlucrare între sportiv și antrenor. O altă problemă este pentru antrenori este următoarea. Deci antrenorul, din punctul meu de vedere, are 3 etape. Deci prima dată ești instructor, da? Asta înseamnă că dai mingi, eu știu, faci multifeeding sau le dai loviturile pe care trebuie să le exerseze jucătorul. Pe urmă, a doua fază este cea de antrenor care înseamnă că faci deja niște lecții combinate, tehnico-tactice, deci faci niște exerciții mai complexe și ultimul care este de mentor. Ce înseamnă asta? De exemplu, așa cum ai spus și tu, dacă vine un copil și, să zicem, la școală a avut niște probleme, a luat un 4 sau, eu știu, alte probleme din familie, nu știu ce, vezi că nu este concentrat la antrenamente, el trebuie să aibă această deschidere și încredere în tine ca să-ți spună treaba asta și atunci tu deja poți să înțelegi că așa altfel îți pui întrebare, de asta de ce nu face exercițiile astea? Apreciezi chiar faptul că a venit la antrenament cu toate că are problemele astea în spate, de la școală, din familie. În legătură cu asta o să am mai de adăugat că se poate la sfârșit o chestie care, din punctul meu de vedere, a contat foarte mult.